Bun venit la episodul 118, sezonul 4. Zuleyha și Demir își anunță public căsătoria stând în fața presei. Reporterii au și întrebări incomode pentru ei, cum ar fi: unde va fi nunta, când o vei duce pe Zuleyha la Isparta? Dar aceștia evită să răspundă altor întrebări. Lutfi le spune angajatelor de la Conac că, având în vedere apropiata căsătorie a lui Zuleyha cu Mehmet, va pleca acasă la Bursa, deoarece și Fikret se va căsători cu Betul, astfel că implicarea ei în Ciucurova s-a încheiat. Sunt și mătușa lui Fikret. Nu este nimic mai absurd decât să stau aici, mai zice ea. Hamin vede poza găsită de Betul în care se află Demir alături de Hakan Gumușoglu și pune mâna pe scrisoare, dorind să o ascundă la sân, deoarece și Betul și-o dorea insistent. Aceasta din urmă, dorind să pună cu orice preț mâna pe poză și să o păstreze, o dezechilibrează pe Hamin, care cade și dă cu capul de colțul unui dulap, rămânând pe podea ca moartă. Pe când se iasă din cameră, Fadik vine să-i aducă lui Hamin o gustare. Dar o oprește Betul, spunându-i că doarme și nu ar fi bine să fie deranjată. Apoi Betul pleacă acasă foarte speriată și mărturisește ce s-a întâmplat mamei ei, Shermin. Îi spune că se teme deoarece a fost văzută ieșind din cameră de Fadik. Ea crede că este moartă. Vine și Shermin la Conac în camera bătrânei, iar aceasta este găsită cu ochii deschiși și cu capul spart. Începe să strige ca din gură de șarpe că a venit criminala să o omoare. Shermin îi pune mâna la gură ca să nu mai urle și o amenință că dacă nu va spune că a căzut și s-a lovit, va veni noaptea și o va sufoca. Hamin este foarte speriată. Apoi este dusă la spital. Medicul spune că nu este nimic grav, decât că trebuie cusută și apoi o lasă acasă. Fikret aude că Zuleyha și Mehmet Kara și-au anunțat căsătoria public și îi invită și el pe cei doi la clubul din oraș la o masă festivă, deoarece dorește să-și anunțe în aceeași seară căsătoria cu Betul. Betul este foarte surprinsă de hotărârea spontană a lui Fikret și îl întreabă dacă este sigur că vrea să facă lucrul acesta. El spune că este hotărât din moment ce sunt logodiți. Betul se apucă și îi spune mamei ei despre motivul de la care a ajuns Hamin să fie împinsă de ea. Îi arată poza. Aceasta vrea să o ia deodată și să o distrugă, vrea să o arunce în foc, pentru că ea crede că este prea periculos ca Betul să dețină o astfel de poză. Cu greu reușește Betul să recupereze poza din mâinile mamei ei. Mehmet vorbește din nou cu cineva la telefonul public și îi spune că Mahmut, cel care este întemnițat pentru împușcarea Zuleyhei, ar fi recunoscut în temniță că nu el este autorul faptei și că a fost forțat să declare asta. Lutfi merge în vizită la Fikret și îi spune și lui decizia pe care a luat-o de a se muta la Bursa. El spune că nu este necesar, deoarece dacă nu vrea să stea cu el sau cu Zuleyha, îi va cumpăra o casă acolo, în Ciucurova. Ea mai spune că încă nu a discutat cu Zuleyha despre decizia ei. Ți-am spus din ziua în care am decis să mă căsătoresc cu Zuleyha că nu am să mai fiu implicat în nicio afacere ilegală, îi spune Mehmet Kara lui Abdul Kadir. Problema, Hakan Gumușoglu, a fost de asemenea închisă. Mehmet Kara îl suspectează pe maniacul Vahap de împușcarea Zuleyhei, fiind conștient că ținta a fost el, dar în fața acestuia se arată foarte deschis, ba chiar îl socotește frate de încredere. Betul, venind în casă la Conacul mic, se pomenește cu Abdul Kadir întins pe canapea. Acesta o aștepta după ce a intrat abuziv în casa celor două. Îi cere din nou alte 2 facturi pentru a mai frauda niște fonduri din bugetul firmei Yaman. Apare și Shermin, iar acesta nu se ferește de această dată să-i spună că fiica ei a făcut deja afaceri ilegale cu el, prin care a câștigat o mulțime de bani. Betul consideră că nu ar fi rău să vină în vizită la Hamin pentru a nu fi suspectată de vreo vină cu privire la căderea ei.
Dar aceasta, de cum o vede intrând pe ușă, începe să strige: mă va ucide! Mă va otrăvi! La unul dintre terenurile familiei Yaman sunt găsiți de către Sani niște muncitori care munceau din greu pentru a înconjura acel teren cu un gard. Aceștia sunt opriți de Sanie să mai lucreze. Ei spun că terenul are alt proprietar, care i-a angajat. Lutfi vorbește cu Betul și îi spune că se teme pentru viața lui Fikret, care se află în gura lui Abdul Qadir, care are acel film fals, și că îi este frică de faptul că Fikret până la urmă va afla că Abdul Qadir este criminalul unchiului său Fechel și va deveni ucigașul acestuia. Ea o roagă pe Betul să-l ia pe Fikret și să plece împreună cu el în Istanbul. Betul merge însă la Abdul Qadir cu cele 2 facturi cerute de acesta. El îi dă un teanc de bani, spunându-i: acesta este cadoul meu de nuntă pentru tine. Cota ta este întotdeauna în numerar, îi zice el. Ea îi spune acestuia că se teme că Zuleiha o va descoperi, apoi ușa companiei îi va fi închisă. El o amenință spunându-i că implicarea cu el nu se încheie niciodată și îi mai spune că dacă la firma Yaman se închide ușa, va fi o altă ușă deschisă, la compania lui Fechel, de unde ea îi va vinde toate pământurile acestuia. Zuleiha o cheamă pe Lufti în biroul ei ca să stea de vorbă cu ea. Aceasta îi spune că Betul este cea care a fraudat o mulțime de bani, punându-i în propria ei pungă. Pe actele de vânzare a terenurilor a fost găsită semnătura ei. Îi mai spune acesteia că trebuie să facă ceva în legătură cu căsătoria lui Fikret. Nu poți permite lui Fikret să se căsătorească cu o asemenea escroacă, mai zice Zuleiha. Lutfi îl cheamă seara și pe Fikret în biroul Zuleihei pentru a discuta toți 3. Acestea îi spun lui Fikret că Betul a vândut mult teren cu împuternicirea pe care a primit-o de la Demir și a băgat în buzunar banii. Fikret iese foarte revoltat pe ușa conacului și se duce direct acasă la Betul, unde aceasta, împreună cu Shermin și prietenele ei, îmbrăcată în rochia de mireasă, tocmai dansau. Fikret: bine ai venit, dragă, zice Shermin. Betul: vino că a sosit logodnicul tău. El nu spune decât următoarele cuvinte: s-a terminat totul între noi. La restaurantul orașului se află Mehmet Kara împreună cu Abdul Qadir. Mehmet bea pahar după pahar, parcă intenționat să se îmbete. La o masă apropiată de ei se află și procurorul Ciucurovei. Acesta îl atenționează să fie mai prudent cu băutura. Mehmet Kara parcă a așteptat momentul acesta, mergând și aplicându-i o lovitură cu capul procurorului, care îl întreabă dacă este conștient pe cine a lovit. Trebuie să existe un motiv special pentru care el a făcut lucrul acesta. Rămâne să vedem adevăratul motiv în episodul următor. Mulțumim de vizionare! Pe curând!